filmare? Sunt pe filmare, da. Nu. Atunci să o lăsăm pe ușor. Deci filmează când o lăsăm pe ușor. Da? Da, da, da. Deci asta e greu, Da, da. asta e ușor, da? Da, da. Bun. Îi dăm cu deu. Cu deu îi dăm, domnule dragă. Puteți să vă o țigară și noi? Cum să nu? Chiar vă rog. Asta. Asta e frumos. Încolo. După nea Lucică. Vedeți că deși m-am pișat unde a trebuit, cred că m-am mai pișat o dată acum pe mine. Nu, un pic cu spatele. Filmează. Da, dom'le, filmăm. De ce nu nu? Poftiți? Pe aici? Stânga? Stați că nu văd. Au niște voci în partea asta, dar... Deci pe aici? Da, Max, deci vreau să filmați. Dom'le, Da. Mesajul Da. e, deci e the best. E frumos. aici Aici ce e? să filmăm trecerile. Ok, până aici am plătit.